Am intrat în a doua săptămână la Superbet Chess Classic România 2024. Concurenții au revenit după o zi de pauză pentru o nouă rundă. Obișnuit cu tactica de la fotbal, Ioan Andone a fost invitat pentru prima dată la o mutare festivă de la un turneu de șah. E un sport a minții, l-am jucat mult în tinerețe, trebuie să recunosc că în tinerețe îl jucam când eram jucător, îmi plăcea mai mult șahul decât decât table, că la noi se juca în cantonament și table și șah și aveam câțiva parteneri, dar asta acum am foarte mulți ani. Eu mă bucur că puteți organiza asemenea turneu, pentru că e ceva excepțional pentru România. Îmi dau seama ce costuri și ce eforturi faceți ca să puteți organiza, să aduceți primii jucători din lumea de șah. În partida Fabiano Caruana-Ian Nepomniachtchi, duelul teoretic a fost câștigat de cel din urmă, dar Fabiano a ales o linie sigură cu care a repetat mutările și a făcut remiză, asigurându-și astfel primul loc. Wesley So a ales o variantă foarte tăioasă împotriva lui Alireza Firouzja, dar jucătorul francez a făcut cele mai bune mutări și a păstrat o poziție superioară. De aici până la victorie nu a mai fost mult, dar mutările jucate au fost foarte interesante de ambele părți, conținând sacrificii și trucuri tactice. În final, Alireza a câștigat și s-a apropiat de liderul Fabiano Caruana. Abdusatorov continuă seria de partide interesante, alegând din nou o linie tăioasă în care părea că a obținut avantaj. Totuși, Ghiri joacă foarte exact și ține partida sub control. La finalul jocului, cei doi jucători nu păreau să ajungă la un consens, dar inevitabil partida s-a terminat remiză. Vasile Agraf și-a depășit adversarul în partea de pregătire, ajungând la un moment dat să aibă mai mult de o oră avantaj pe ceasul de joc. Gukesh s-a apărat foarte bine și chiar dacă a ajuns să aibă doar câteva secunde pentru a face mutările, reușește să păstreze balanța partidei, aceasta terminându-se remiză. Bogdan Deac s-a descurcat foarte bine în fața lui Praggnanandhaa, practicând un joc bun în care a părut să preia inițiativa. Jucătorul indian a trecut în defensivă și a reușit să închidă poziția, partida terminându-se remiză. Am vorbit cu tânăra speranță a șahului mondial, Ramesh Babu Praggnanandhaa. A devenit mare maestru la vârsta de 12 ani și participă pentru prima dată la Grand Chess Tour. I would say chess is also addictive. Once you start it, you can't stop it. Especially when you're a professional player, it's just so hard to take a break. Even if I want to take a break, for some reason I just can't. So yeah, I would say, yeah, that's one thing. And then, I would say in different periods, there were different things I liked. When I started, I was very intrigued by the pieces, how they move, and I was like 2-3 years old, so that's what interested me. But then when you start playing it, you start to understand chess more and more. For me, every time I look at chess, I find something really interesting, which just keeps me going. How many hours per day do you play chess? Yeah, it depends on the day. I work, if I have the whole day, probably like 8 hours or something. What do you like to do when you have a day off to relax? Like I can't stop looking at chess for a day. Let's say I have a day rest here in this tournament, probably just to relax a bit, try to sleep more and... Watch movies maybe? Yeah, but it just depends on my mood, and if I want to watch, I'll try to watch or follow some sports or whatever. Am făcut calcule după primele 6 zile de la Superbet Chess Classic România 2024 și suntem nerăbdători să vedem ce se va întâmpla în partidele de miercuri. Puteți veni în centrul Bucureștiului să-i vedeți la lucru pe unii dintre cei mai buni șahiști din lume. Toate încasările din biletele vândute vor merge către proiectul Renașterea caiacului românesc RECARO. Joi, cu o zi înaintea partidelor finale, va mai avea loc un eveniment pentru iubitorii șahului și nu numai. Torța șahului, torța FIDE, va ajunge la București în data de 4 iulie, iar ceremonia va fi chiar la Arcul de Triunf, începând cu ora 9 dimineața. Mă uit acum și spre cameră, așteptăm toți copiii, toți fanii șahului să vină la Arcul de Triunf. Vom avea chiar și o fanfară care va conduce alaiul și torța, multe surprize. Toți copiii participanți vor primi tricouri personalizate cu torța șahului. Sperăm să fie un eveniment frumos și aș dori să mulțumesc pe această cale tuturor instituțiilor statului care au făcut posibil acest eveniment.